Mai bine de 15 ani, Fundația Comunia desfășoară peste 13 proiecte care vin în întâmpinarea problemelor sociale de tot felul cu care comunitatea orădeană și județele Bihor, Satu Mare, Sălaj, Arad, Timiș, Maramureș, Cluj, Harghita, Constanța se confruntă. Câteva dintre proiectele fundației sunt Un Crăciun din darurile tale, prin care oferim un strop de bucurie și speranță în perioada Crăciunului copiilor orfani cu dizabilități, abandonați, cu boli terminale, familii sărace, bătrâni singuri. În ultimii 6 ani, în urma acestui proiect, peste 13.781 de persoane au beneficiat de aceste daruri minunate. Cel de-al doilea proiect se numește Tabere care schimbă vieți și este dedicat copiilor cu vârste între 10 și 19 ani, care sunt marginalizați, proveniți din familii disfuncționale, defavorizați și orfani. În ultimii 10 ani au beneficiat peste 2800 de copii și tineri. Un alt proiect se numește O masă caldă pentru un copil flămând, iar scopul acestui proiect este acela de a oferi o masă caldă la 50 de copii săptămânal și aceasta deoarece în județul Bihor există sute de copii care mănâncă doar o dată în zi, hrana lor frecventă fiind una foarte sărăcăcioasă în vitamine și proteine. De cele mai multe ori, o supă de cartofi poate fi meniul săptămânii, astfel copiii devenind subnutриți și flămânzi. Următorul proiect se numește Sărbătoarea Paștelui aduce speranță și a izvorât din dorința de a fi mai aproape de cei aflați în suferință, întinzând o mână de ajutor copiilor cu boli terminale, bătrânilor aflați în azile pentru care viața este așa de cruntă. Ultimul proiect este O pâine în fiecare zi pentru un nou flămând și scopul acestui proiect este acela de a oferi o pâine caldă zilnic la 50 de persoane care au un venit mic până în 150 de lei și se luptă cu nesiguranța zilei de mâine. Dorim să vă mulțumim pentru implicarea dumneavoastră și inima deschisă pe care o aveți pentru noi, pentru toți acești oameni care sunt lipsiți de speranță. Vă invităm să treceți pe la standul nostru ca să puteți afla mai multe despre activitatea Comunia și să accesați site-ul nostru www.comunia.ro. Vă mulțumesc! Numele meu este Loredana și eu o să vă prezint asociația și povestea copilului meu. Andreea Dominic este un copil minunat și mult dorit de noi. Pot spune cu toată convingerea că este minunea noastră. Totul arăta să fie în regulă, în burtică și se dezvolta frumos. La 34 de săptămâni am simțit că bebelușul nu mai mișcă, iar în acel moment am știut că ceva nu este în regulă. Am mers la maternitatea Oradea, iar după un examen ecografic s-a luat decizia să fie scos copilul prin cezariană de urgență. Au scos copilul care nu putea respira din cauza lichidului și au început manevrele de resuscitare. Copilul a început să încerce să-și revină, dar cele 20 de minute cât a fost ventilat manual, a suferit o hipoxie gravă, scor APGAR 1. Nimeni nu i-a dat nicio șansă să trăiască. L-am botezat în prima oră pentru că nu ne dădeau prea mari multe șanse de supraviețuire. Suferința fetală fiind foarte mare, copilul își revenea pe zi ce trecea, respira singur și nu mai era intubat. După 2 săptămâni a externat pe amândoi. Fiind foarte informată de faptul că trebuie să consultăm un neurolog pentru a vedea ce sechele a suferit pe belușul, am fost la un neurolog, o doamnă doctor din Oradea, care m-a asigurat că băiețelul meu nu are sechele și nu are nicio problemă neurologică, asigurându-ne de fiecare dată că fiul nostru este bine. Cu toate acestea, eu vedeam altceva, nu-și deschidea mânuțele, nu făcea mișcările conform vârstei, avea achiziție întârziată, așa că ne-am hotărât să mergem la Cluj, unde diagnosticul lui Andreas a fost pus, tetrapareză spastică, piramidal și extrapiramidal. Din păcate, Andreas pierduse foarte multe luni în care copilul se putea recupera foarte repede. Așa a început lupta noastră și implicita lui. Adică 5 terapii. Părerea neurologului este că dacă se continuă terapiile în maniera în care o facem acum, Andreas va putea umbla în jurul vârstei de 4-5 ani și va fi independent de noi. Asfixierea a lăsat sechele pe creier grave copilului. Andreas are probleme neurolocomotorii, practic paralizia cerebrală i-a afectat centrii nervoși responsabili pentru coordonarea mișcărilor, controlul musculaturii al echilibrului. La vârsta de 1 an și 8 luni, Andreas nu poate să prindă obiecte în mână, fără ajutor, nu poate să stea în fund la vârsta când ar trebui să meargă. Din păcate, nu există tratamente care să vindece paraliziile cerebrale, există însă centre de specializare cu rezultate impresionante care sunt mult potențate doar de intervenții terapeutice timpurii, care apoi să fie continuate cu perseverență. Andreas trebuie să ajungă la aceste centre. Deoarece costurile tratamentelor la aceste clinici plus terapiile curente sunt imense, depășind 20.000 de euro pe an, am fost nevoit să înființăm asociația non-profit,
care este destinată strângerii de fonduri pentru a-i permite lui Andreas acces la aceste tratamente. Toate aceste metode împărtășesc și aplică terapeutic principiul plasticizării creierului, ținând o recuperare globală, vizuală, auditivă, motric-grosieră, motric-fină. Fiecare în parte sperăm că va contribui spre recuperarea lui Andreas din toate punctele de vedere. Vă mulțumim pentru orice gând și sprijin. APS Aquacrisius reprezintă Asociația Pescarilor Sportivi Aquacrisius, Aquacrisius reprezentând apele Crișurilor, ape ce străbat cele peste 111.000 de hectare de arie protejată care există și le deținem în custodie. Pe lângă activitățile de împiedicare a braconajelor piscicole, de a stopa poluatorii să-și desfășoare activitățile la noi în ariile protejate, mai desfășurăm și activități de conștientizare și informare ecologică, atât a adulților cât și a copiilor. De ce suntem noi aici? În perioada următoare, dorim să implementăm proiectul Prima Undiță. Este un proiect care are și ca scop promovarea pescuitului sportiv ca și activitate de dezvoltare durabilă în natură, care se adresează la peste 1000 de copii cu vârste cuprinse între 5 și 9 ani, inclusiv cei cu dizabilități, ca să învețe să practice pescuitul sportiv recreativ, precum și să fie conștientizați privind protecția biodiversității în ariile protejate. Dintre activități, putem aminti creșterea bazei informatice teoretice privind activitatea de pescuit recreativ sportiv, unde practic învățăm cum se pescuiește, ce tehnici să se aplice, ce metode să se aplice. Apoi dorim să învățăm copiii practic aplicarea tehnicilor și conștientizarea necesității pescuitului catch and release. O să-i mai învățăm care sunt importanța speciilor de pești în ariile protejate și în ecosisteme și a reducerii speciilor invazive, precum și a protecției mediului înconjurător, a speciilor comunitate și a oprirea surselor de poluare. Practic, ce avem nevoie? Avem nevoie de materialele necesare ca să se desfășoare activitatea cu bună știință și în bună condiții. Practic, avem nevoie de vargă, linii, alice, cârlige, gentuțe ca să-și pună copilașii instrumentele ca să meargă la pescuit, juvelnice, scărițe de împachetat, practic echipamentele pentru pescuit, pentru toți cei peste 1000 de copii sau depinde de grupe. Pentru mai multe informații, o așteptăm la noi la standul afișat afară și mulțumesc pentru atenție. Mulțumim! Nici statul, nici sponsorii externi, nici programele de finanțare existente nu pot să acopere toate nevoile necesare organizațiilor non-profit. Vreau să vă spun că anul acesta s-au împlinit 5 ani de când am devenit parte a echipei Hospice Emanuel și am învățat câteva lecții importante pentru viața mea, lecții pe care vreau să le împărtășesc cu dumneavoastră în această seară. În primul rând, faptul că sufletul este infinit mai important decât trupul. Și în al doilea rând, faptul că sănătatea este ceva cu totul relativ. Astăzi pot fi un om sănătos, dar mâine. La hospice vedem zilnic trăirile oamenilor, aflați la sfârșitul eminent al vieților pe acest pământ. Pentru că aceste persoane au aflat într-o zi o veste tulburătoare, un diagnostic grav, o boală incurabilă, care le schimbă viața într-un mod neașteptat și tulburător, dar care merită să trăiască frumos, fără durere, în demnitate, până la sfârșit. Pentru cei care nu sunteți familiarizați cu conceptul hospice, vreau foarte pe scurt să precizez că hospice înseamnă îngrijirea totală a bolnavului de cancer, a bolnavului cu o boală incurabilă, ținând cont de toate nevoile acestuia. Și aici mă refer nu doar la cele fizice, medicale, dar și cele sociale, psihologice, spirituale. Hospice Emanuel, în cifre, înseamnă 17 ani de activitate, 1900 de persoane, adulți, copii, care au beneficiat de îngrijire gratuită, indiferent de apartenența etnică, culturală sau religioasă. Înseamnă peste 65.000 de kilometri parcurși în alinarea suferinței. Anual efectuăm 9.000 de vizite la domiciliul persoanelor care se află cu o boală terminală
În prezent pot să vă spun că avem 93 de adulți și 47 de copii pe care îi sprijinim cu tot ce putem. Dar ce pot să vă spun este că este greu să luptăm cu durerea și fără ajutorul dumneavoastră este imposibil. Chiar anul trecut, pe această vreme, am lansat campania O cărămidă pentru hospice. Este vorba de construirea unui centru, pentru că, momentan, am spus că efectuăm vizite doar la domiciliu. Vrem să construim un centru în Oradea care să îngrijească astfel de persoane. Și, deși este foarte trist, dar cred că sunt puțini printre noi care să nu fi avut pe cineva sau să nu avem pe cineva drag care să fie avut o boală grea, cum este cancerul. Nădăjduiesc că împreună putem să punem cărămidă peste cărămidă să construim acest centru și de aceea am stabilit că 25 de lei nu este o sumă foarte mare pentru a cumpăra o cărămidă, comparativ cu cât valorează o clipă de viață. Vă mulțumesc că veți deveni parteneri împreună cu noi și ne veți ajuta să alinăm suferința. Scopul Fundației Comunitare Oradea este de a pune în contact anumite nevoi din comunitate, de a le identifica, cu resursele pe care comunitatea le are. Suntem recent înființați, am început activitatea în aprilie anul acesta, cu toate că activitatea de strângere de fonduri pentru capitalul de înființare a început acum un an jumate și am reușit în cele 8 luni de activitate să începem derularea a 6 proiecte și programe și să mobilizăm o sumă aproximativ de 20.000 de euro din comunitatea locală pentru diverse cauze sociale și de inițiativă civică. Când vorbesc de resurse, mă gândesc la resursele pe care le avem noi ca și indivizi, prin participarea noastră, cum spunea antevorbitorul nostru, prin voluntariat, prin ideile pe care le avem, prin, bineînțeles, partea financiară cu care putem să ne implicăm la un moment dat și prin activitatea pe care o avem de zi cu zi sau în anumite proiecte pe care am început să le derulăm în calitate de colaboratori ai acestei fundații. Aș trece foarte repede prin revistă cele 6 proiecte. Încerc să fac o clasificare cât de cât. Sunt 2 care au început practic să dezvolte niște comunități. Mă refer aici la proiectul Femina, care se adresează doamnelor, care s-au întâlnit în finalul acestui an de mai multe ori. Ele sunt undeva la 300 la număr. Proiectul a început frumos, furtunos, continuă. O altă comunitate care a început să se clădească este comunitatea tinerilor, a studenților, care derulează un program Youth Bank, în care învață cum să gestioneze un proiect, cum să găsească finanțare pentru el, cum să-l gândească, să-l implementeze până la bun sfârșit. Am organizat un eveniment de strângere de fonduri în vară Swimaton, în care am avut 111 anotători, înotând pentru 11 cauze sociale. Am inițiat o campanie de strângere de fonduri pentru Oradea Sănătoasă, mai precis pentru înființarea primei piste de atletism, pistă sintetică de atletism din Oradea. E doar la debut acest program, probabil că în vreo 3 ani de zile o să reușim să strângem toți banii necesari. Așa. Am organizat prima gală de premiere a implicării sociale a companiilor în comunitate. Este prima de acest gen la nivel de provincie. Asemănătoare, astfel de gale au mai fost și există în București de ceva vreme. Și cred că îmi scapă ceva. Așa, și comunitatea Eleven, care a debutat fix într-un cinematograf din Oradea Shopping City, alături de Emilia. Am făcut prima ediție în Oradea. Și continuăm derularea și construirea acestei comunități an de an, de acum înainte, prin Fundația Comunitară Oradea. Vă mulțumesc tare mult!